Slăvit să fie Domnul, dragii mei, dragi surori, frați. Ne bucurăm că încă o dată putem să fim împreună în călătoria noastră despre har și despre credință. Înainte să continuăm cu lecția a patra, aș vrea să mă rog și să cerem binecuvântarea Domnului peste întâlnirea aceasta. Ne închinăm înaintea Ta, Doamne, slăvim numele Tău cel Sfânt, Te onorăm că ești Dumnezeul nostru. Îți mulțumim, Doamne, că ne-ai dat cuvântul Tău care să ne desăvârșească sufletele. Îți mulțumim că prin cuvântul Tău creștem în asemănare cu Domnul nostru Iisus Hristos. Îți mulțumim, Doamne, că El ne sfințește, El ne învață, El ne îmbărbătează. Slavă Ție în veci pentru cuvântul Tău. Fă ca și în seara aceasta cuvântul Tău să lucreze cu putere, Doamne. Cuvântul Tău să fie clar transmis, Doamne, dă-mi înțelepciune, revelație, dă-mi călăuzire, să pot să spun cuvintele Tale, Doamne, potrivite pentru inimile noastre a tuturora. Binecuvântă fiecare inimă, binecuvântă pe toți cei ce ascultă, Doamne, pe Zoom sau pe Facebook. Doamne, lucrează Tu în inimile fraților și a surorilor și fă Tu numele de slavă. În numele lui Iisus mă rog. Amin. Domnul să fie binecuvântat pentru harul Său nespus de mare. Aș vrea să continuăm în seara aceasta cu a patra lecție despre har și ultima, urmând ca în continuare să vorbim apoi despre credință. În seara aceasta se numește Harul, puterea lui Dumnezeu. Și o să ne uităm la două aspecte ale harului. Harul ca și puterea lui Dumnezeu, dragii mei, are putere în urmă și are putere înainte. Și o să vedem despre ce e vorba. Să vorbesc în seara asta despre două aspecte ale harului. Am văzut în prima noastră lecție că harul nu este doar o favoare nemeritată. Harul în sine este tărie, este capacitate, este iscusință, este putere. Harul înseamnă resurse, harul înseamnă tot binele pe care l-a pregătit Dumnezeu, l-a pregătit pentru noi în Iisus Hristos. Și aș vrea să ne uităm la har în seara aceasta din două aspecte. Aspectul crucii sau harul care vine prin crucea lui Hristos și aspectul învierii, harul care ne vine prin învierea lui. Îl împărțim așa nu pentru că ar fi vorba de două feluri de har. Este același har, dar el acționează, dragii mei, în două direcții diferite. Aspectul crucii are de-a face cu trecutul nostru, are de-a face cu omul nostru cel vechi, are de-a face cu păcatele noastre, are de-a face cu toată slăbiciunea, cu toate efectele nocive pe care le-a dus păcatul în viața noastră și crucea vine și îndepărtează toate aceste consecințe ale păcatului. Și aspectul învierii are de-a face cu prezentul și cu viitorul nostru. Prin har Dumnezeu a rezolvat trecutul nostru. Prin har Dumnezeu ne-a asigurat viitorul nostru. Și aș vrea să ne uităm la har din aceste două aspecte în seara aceasta. Primul aspect este aspectul crucii. Și atunci când ne gândim la aspectul crucii, ne gândim în mod special la două lucruri. 1. Sângele lui Hristos care a curs pentru păcatele noastre. Și apoi substituirea lui Iisus atunci când a stat pe cruce în locul nostru și a luat asupra sa mânia lui Dumnezeu pentru păcat. Iisus Hristos, când a stat pe cruce, dragii mei, a stat acolo în locul nostru. El n-a stat pentru el. Spune Biblia, el care n-a avut niciun păcat. S-a făcut păcat pentru noi, ca noi să fim neprihănirea lui Dumnezeu în el. Deci, când ne gândim la aspectul crucii, ne gândim la substituire, la înlocuire. Iisus Hristos a luat tot ce a fost negativ, tot ce a stricat păcatul în noi. Ne-a luat pe noi înșine, așa stricați cum eram. Ne-a luat în sine și ne-a dus la cruce și acolo mânia lui Dumnezeu s-a revărsat peste păcatul nostru, peste nelegiuirea noastră în Hristos. Tot acolo Hristos ne-a luat cu sine și omul nostru cel vechi a fost dus în mormânt și în pământ odată pentru totdeauna. Iisus a purtat păcatele noastre în trupul său pe cruce, spune 1 Petru 2:24. El a purtat păcatele noastre în trupul său pe lemn. Iisus și-a vărsat sângele
ca prin acest sânge vărsat El să ne spere de păcate. Apoi, Iisus a devenit blestem pentru noi atunci când a fost atârnat pe lemn. Blestemul legii, dragii mei, este blestemul rostit de Dumnezeu peste omul păcătos, care nu putea să împlinească voia lui Dumnezeu. De ce a rostit Dumnezeu acest blestem? Pentru ca omul să nu poată trăi liniștit în păcat. Pentru ca omul să nu poată să trăiască liniștit în păcat. Dumnezeu a atașat acest accesoriu, blestemul, pentru ca omul să suporte consecințele păcatului său. Sufletul care păcătuiește, spune Biblia, acela va muri. Și Iisus Hristos a devenit blestem pentru noi, fiind atârnat pe cruce. Epistola către Galateni spune că El a fost atârnat, a fost făcut blestem pentru noi, pentru că Biblia spune blestemat este oricine este atârnat pe lemn. Pentru ca binecuvântarea vestită lui Avram, spune el mai departe, să vină peste noi în Iisus Hristos. În urma morții sale pe cruce și plătind pedeapsa și datoria noastră completă, noi suntem răscumpărați și iertați de toate păcatele noastre, trecut, prezent și viitor. Acum o să ziceți, cum adică și de alea viitoare ne-a iertat? Când Iisus a murit pe cruce, toate păcatele noastre erau viitoare. De aceea întrebarea unora, cum adică să te ierte Dumnezeu pentru păcatele pe care le vei face? Și păcatele care le-ai făcut ieri erau tot păcate viitoare atunci când Iisus a murit pe cruce. Pentru că Biblia spune că El ne-a iertat în Hristos, în jertfa Lui. Atunci când Hristos a murit pe cruce, acolo s-a stins mânia lui Dumnezeu față de păcat. Dumnezeu, spune Pavel, era în Hristos împăcând lumea cu sine și neținându-le în seamă păcatele lor. Pentru că a murit Hristos pentru păcatul omenirii, Dumnezeu nu mai ține în seamă păcatul omenirii. Asta nu înseamnă că nu mai suntem responsabili, nu asta vreau să spun. Și vreau să spun că din punctul de vedere al lui Dumnezeu, toată lumea e iertată. Din punctul nostru de vedere, fiecare în mod personal trebuie să vină să capete iertarea prin credință. Vom vedea când vom vorbi despre credință. Este harul lui Dumnezeu că El a oferit iertare lumii întregi. Dar numai prin credință poți să iei această iertare, înțelegeți? Dar din punctul de vedere al lui Dumnezeu, dragii mei, toate păcatele noastre au fost iertate în Hristos. Lucrul acesta este foarte important. Este foarte important pentru că mereu avem tendința că trebuie să facem nu știu ce mari eforturi să primim iertare de la Dumnezeu. Nu, Dumnezeu ne-a dat deja iertare. Noi doar trebuie să venim cu credință în jertfa lui Hristos, să venim să apelăm la sângele lui Hristos prin credință, care ne-a spălat deja de păcate, dar noi trebuie să aducem această iertare în viața noastră prin sângele lui Iisus Hristos. O să explic mai în detaliu lucrul acesta, dar un lucru foarte important, dragii mei, când e vorba de aspectul acesta al harului care are de-a face cu jertfa lui Hristos pentru noi, este acela că păcatul nu ne mai desparte de Dumnezeu. În Vechiul Testament spune, păcatele voastre pun un zid de despărțire între voi și Dumnezeul vostru. Vă ascund fața Lui și îl împiedică să vă asculte. Asta a fost în Vechiul Testament, dragii mei. În Noul Testament, păcatul nu ne mai desparte de Dumnezeu. Dar ce face păcatul? Ne pătează conștiința, păcatul aș duce asupra noastră vinovăție și ne despărțim noi de Dumnezeu. Și vreau să explic lucrul acesta foarte clar. Aș vrea să vă gândiți la relația noastră cu Dumnezeu în două sensuri. Relația Lui cu noi și relația noastră cu El. Ei bine, când e vorba de relația lui Dumnezeu cu noi, acolo păcatul nu mai poate să afecteze. Poate să vă uimească ce vă spun în seara asta. Dar Biblia arată foarte clar lucrul acesta, că Hristos a murit odată pentru totdeauna pentru păcate. Deci relația lui Dumnezeu cu noi nu poate fi afectată, dar relația noastră cu El este foarte afectată. Spune 1 Petru 1, 18 și 19, spune, ați fost răscumpărați cu sângele lui Iisus Hristos, mielul fără cusur și fără prihană. Noi am fost răscumpărați și suntem ai Lui pentru totdeauna, dragi. Și atunci când Dumnezeu se uită la noi, El ne vede neprihăniți pentru că așa suntem în Hristos. Noi suntem neprihăniți în duhurile noastre, suntem desăvârșiți în duhurile noastre și Dumnezeu când se relaționează cu noi, El are de-a face cu duhurile noastre. Problema este cu sufletul nostru care
este în creștere spirituală. Și când e vorba de relația noastră cu Dumnezeu, acolo păcatul ne poate lovi foarte tare. Spune Evrei 9:14, cu cât mai mult sângele lui Hristos, care prin Duhul cel veșnic s-a adus pe sine însuși jertfă fără pată lui Dumnezeu, vă va curăți cugetul vostru de faptele moarte ca să slujiți Dumnezeului celui viu. Aș vrea să înțelegem versetul acesta. Păcatul ne murdărește conștiința și ne oprește să-i slujim lui Dumnezeu. Vreau să vă întreb, după ce ați păcătuit, ce chef, ca să zic așa, folosesc cuvântul ăsta, poate nu-i cel mai potrivit, ce chef mai ai să-i slujești lui Dumnezeu? Câtă pasiune mai ai să-i slujești lui Dumnezeu când apasă păcatul asupra ta? Asta nu pentru că Dumnezeu nu primește slujirea ta, nu pentru că păcatul îți pătează conștiința și nu te mai lasă să slujești. Păcatul îți ia îndrăzneala, îți stinge credința. Păcatul îți taie toată îndrăzneala. Dacă nu ne mustră cugetul, zice tot în Evrei, avem îndrăzneală la Dumnezeu. Observați, dragii mei, unde lovește păcatul. El nu lovește în relația lui Dumnezeu cu noi, că acolo nu mai poate să lovească. Dumnezeu se relaționează cu noi pe baza Duhului nostru, care este sfințit, care este neprihănit. Noi ne relaționăm cu El prin suflet, prin rațiune, prin emoții. Înțelegeți? Și atunci când cugetul nostru este afectat de păcat, asta blochează relația noastră cu Dumnezeu. Păcatul nu poate opri harul, dar harul ne-a fost dat în Iisus Hristos. Harul este al nostru. Nu mai poate, păcatul nu poate să oprească harul. Și vă rog să citiți Romani capitolul 5. Cu cât s-a înmulțit păcatul, cu atât s-a înmulțit harul și mai mult. De ce? Păcatul nu este mai puternic ca harul. Harul este mai puternic ca păcatul. Păcatul nu poate opri harul. Dar știți ce poate face păcatul? Poate să stingă credința. Și o să înțelegem mult mai bine lucrul acesta când o să vorbesc despre credință. Credința este îndrăzneala noastră la Dumnezeu ca să căpătăm har. Harul este acolo, este pentru noi. Dar păcatul poate să stingă credința, îndrăzneala. Vreau să vă dau un exemplu ca să înțelegem mai bine. Naomi, cartea Rut, Naomi se duce cu familia ei, se duc în Moab, pentru că a fost o perioadă grea în Israel și ei aleg să părăsească ținutul promisiunii, Țara Sfântă, și se duc în Moab, pentru că Moab era belșug. În Israel era secetă. Naomi își pierde soțul, își pierde cei 2 copii, în cele din urmă se hotărăște să se întoarcă, că a auzit că în Israel era bine, era belșug, hotărăște să se întoarcă și vine Rut cu ea, știți povestea. Dar ce zice Naomi când ajunge acasă? Toată lumea zicea, aceasta este Naomi, adică cea plăcută. Și ea zice, nu mai spuneți Naomi, numiți-mă Mara, pentru că Dumnezeu m-a amărât, pentru că Dumnezeu m-a lovit, pentru că Dumnezeu așa și Dumnezeu așa. Și Naomi pune vina pe Dumnezeu, dragii mei. Dar cine a produs, de fapt, tot acest dezastru în familia lui Naomi? A fost decizia ei și a soțului ei de a pleca în țara Moab. Ei au ieșit de sub umbrela aceasta a binecuvântării lui Dumnezeu. Dumnezeu nu avea promisiuni pentru Moab, avea promisiuni pentru Israel. Ieșind de sub umbrela aceasta a binecuvântării și a protecției lui Dumnezeu, Naomi primește lovitură după lovitură din partea celui rău. Dar ea zicea că e Dumnezeu. Nu, dragii mei, Dumnezeu nu s-a oprit în a o iubi și a o binecuvânta pe Naomi, dar și casa ei. Păcatul lui Naomi nu l-a despărțit pe Dumnezeu de Naomi și de familia ei, ci păcatul ei a despărțit-o pe ea de Dumnezeu și de ținutul binecuvântării, de țara binecuvântării. Înțelegeți cum lucrează lucrurile? Și ca demonstrație, ea a spus, Dumnezeu mi-a făcut, Dumnezeu mi-a făcut. Și se întoarce acasă în Israel și în câteva, poate săptămâni, Dumnezeu începe restaurarea lui Naomi prin Rut și prin Boaz. Și în cele din urmă Naomi are un nepot și știa că acum viața ei va merge mai departe și încă cum nepotul ei este de fapt bunicul lui David. Cum restaurează Dumnezeu? Înțelegeți? Nu Dumnezeu s-a oprit în a o binecuvânta pe Naomi și casa ei, ci ea a plecat de lângă Dumnezeu, făcând alegeri greșite, păcătuind și părăsind ținutul promis, Țara Sfântă. În momentul când ea se întoarce la relația cu Dumnezeu, cu toate că ea l-a acuzat pe Dumnezeu, automat binecuvântarea
începe să se manifeste în viața lui Naomi. Înțelegeți relația aceasta? Deci când noi păcătuim, Dumnezeu rămâne acolo credincios iubindu-ne, dar prin păcat noi ieșim de relație. Noi ne depărtăm de relație. Noi părăsim planul lui Dumnezeu cu viața noastră atunci când păcătuim. Păcatul te face să deraiezi de la linie, să nu mai mergi pe linia binecuvântării lui Dumnezeu, a planului lui Dumnezeu unde curge binecuvântarea. Și păcătuiești și zici, păi Dumnezeu m-a lovit, păi Dumnezeu... Nu Dumnezeu te-a lovit, El continuă să te iubească. Tu însuși, spune Ieremia, tu te pedepsești cu păcatele tale. Deci este important să înțelegem aspectul ăsta și să înțelegem, dragii mei, că păcatul nu-L desparte pe Dumnezeu de noi, dar ne desparte pe noi de Dumnezeu. Păcatul te duce din prezența lui Dumnezeu. Dumnezeu rămâne acolo pentru tine, iubindu-te, așteptându-te să te întorci, ca și tatăl fiului risipitor, care îl aștepta și când a venit l-a văzut de departe, pentru că era mereu acolo, uitându-se după el. Dumnezeu este serios în relație și spune că El nu se poate tăgădui singur. Dacă noi îi suntem necredincioși, spune Biblia, El rămâne credincios pentru că El nu se poate tăgădui singur. Când noi suntem necredincioși, El rămâne credincios, dar El ne așteaptă să ne întoarcem în relație. Păcatul te desparte, te depărtează, te face să o iei pe căi lăturalnice, să pășești în afara domeniului binecuvântării lui Dumnezeu, să suporți consecințe. Spun unii, Dumnezeu ne-a pedepsit, Dumnezeu a pedepsit, Dumnezeu pedepsește. Nu! Biblia arată clar. Plata păcatului este moartea. Nu trebuie să te pedepsească Dumnezeu când păcătuiești. Păcatul în sine își are pedepsa lui. Zice Iacov, cine se îndoiește, să nu se aștepte să primească ceva de la Dumnezeu. Din nou, atunci când ai păcat în mintea, în inima ta, ai păcat în conștiința ta, nu ai îndrăzneală, te îndoiești. Și cine se îndoiește, să nu se aștepte să primească ceva de la Dumnezeu. Aș vrea să ne ocupăm totuși de două versete din Noul Testament. 1 Ioan 1:9 și Iacov 5, 14-16. Acolo se vorbește despre mărturisirea păcatelor. Și Ioan spune, dacă ne mărturisim păcatele, Dumnezeu este credincios și drept să ne ierte păcatele și să ne curățească de orice nelegiuire. Și versetul acesta apare a spune că atunci când îți mărturisești păcatul, Dumnezeu te iartă. Dragii mei, Biblia arată foarte clar că Dumnezeu ne-a iertat deja în Iisus Hristos. Și toate păcatele noastre au fost iertate deja de Dumnezeu în Iisus. Și atunci, care este rolul mărturisirii păcatului? Ne întoarcem din nou la conștiință. Mărturisirea păcatelor, dragii mei, este ca o cârjă care ne ajută pe noi să scăpăm de condamnarea păcatului. Simpla credință ar fi suficientă, dragii mei. Dar pentru că Dumnezeu a știut că diavolul va avea grijă să păstreze vinovăția în mintea noastră, Dumnezeu ne-a dat acest act al mărturisirii păcatelor care să ne ajute să ne debarasăm conștiința de vinovăția păcatului. Este foarte important să înțelegem că păcatul nu e iertat prin mărturisire. El este iertat prin credința în sângele lui Iisus Hristos. Dar mărturisirea este ca un accesoriu ajutător. Atunci când ai păcătuit și conștiința ți-e pătată, nu-i suficient să crezi că Dumnezeu te-a iertat deja în Iisus Hristos, atunci folosești acest accesoriu, mărturisirea păcatelor, ca să poți să scapi de vinovăția care apasă asupra conștiinței tale. Nu vreau să spună cineva, o zis fratele Dănuț, că nu ne mai afectează păcatul. Nu am spus asta. Am spus că păcatul nu afectează relația lui Dumnezeu cu noi. Păcatul afectează relația noastră cu El. Aici lucrează păcatul. Aici are putere păcatul, în relația noastră cu El. Și nici măcar în relația în sine, ci în percepția noastră despre relație. În percepția noastră despre relație. Pentru că eu nu am putere să cred că sunt iertat pe deplin în urma păcatului și atunci Dumnezeu mi-a dat acest accesoriu al mărturisirii. Da, vino și spune-i Domnului păcatului tău, recunoaște-l, cere-ți iertare, cere sângele lui Iisus Hristos peste el, ca să ai liniștea aceea în conștiință că tu ești iertat pe deplin. Dar de altfel, dragii mei, noi am fost iertați în jertfa lui Hristos, atunci când Hristos a murit pe cruce. Și toată această iertare a venit în viața noastră
În momentul când noi ne-am pus încrederea în El și am crezut că El este Fiul lui Dumnezeu care ridică păcatul lumii. Slăvit să fie, sau mielul lui Dumnezeu care ridică păcatul lumii. Deci păcatul nu poate opri harul, dar poate să stingă credința noastră. Ne lovește pe noi în a mai îndrăzni să luăm har de la Dumnezeu. Apoi, Dumnezeu ne binecuvintează în viața noastră datorită lucrării perfecte a lui Isus și nu datorită performanței noastre, care este defectuoasă. Repet, Dumnezeu ne binecuvântează datorită lucrării perfecte a lui Isus, datorită lucrării lui ispășitoare, răscumpărătoare, datorită jertfei lui desăvârșite și nu datorită performanței noastre, care este defectuoasă. Acum, foarte important să înțelegem, dragi, că noi avem acest mod de a privi păcatele gradual. Și ne uităm la unii care fac păcate grosolane, zicem noi, și zicem, Dumnezeu nu are cum să aibă de-a face cu fratele ăla, uite ce-a făcut, da? Și ne uităm la păcățelele noastre și zicem, astea scuzabile. Dragii mei, nu există păcat scuzabil. Zice Scriptura, cine calcă o singură poruncă se face vinovat de toată legea. Închipuiți-vă cât de grav este păcatul. Compar expresia asta lui Iacov cu un câmp minat. Câte mine trebuie să calci ca să sari în aer? Una singură. E ca și cum toate acele mine ar fi legate una de alta și e suficient să calci pe una și explodează toate. Și te-a făcut vapori. Așa este legea. Cine calcă o singură poruncă se face vinovat de toate. De aceea, o clasificare a păcatelor, nu este Biblie. Ăla Dumnezeu n-are cum să mai primească, că uite ce-a făcut. Dar pe mine, sau invers, pe mine n-are cum să mă mai ierte Dumnezeu, că uite ce a făcut. Dar uite, fratele ăla, sora aia, au făcut și ea niște păcățele. Nu, dragii mei, ori și ce păcat, cât este el de mic, este suficient să ne condamne la iad pentru totdeauna. Și aici intervine jertfa lui Hristos. Deci nu există oameni mai păcătoși decât alții. Există oameni păcătoși și oameni spălați în sângele lui Iisus Hristos. De aceea, Apostolul Pavel spune în 2 Corinteni, capitolul 5, noi nu mai vedem pe nimeni în felul oameni. Dar cum îi vedem pe oameni? Păi dacă este în Hristos, este o făptură nouă. Cele vechi s-au dus. Iată că toate lucrurile s-au făcut noi. Deci, dacă este cineva în Hristos, este o făptură nouă, tot trecutul lui e iertat, prezentul și viitorul lui e nou și binecuvântat, spune Pavel, noi așa vedem. Nu mai vedem în felul oamenilor. Din păcate, dragii mei, nu ne privim așa. Domnul să ne ierte. Ne privim și ne categorisim în funcție de gravitatea păcatelor săvârșite sau în funcție de performanțele realizate. Da? Unii au reușit să facă lucruri mari cu Dumnezeu, alții pe acolo mai codași. Dar, dragii mei, dacă este cineva în Hristos, este o făptură nouă. Așa trebuie să ne privim unii pe alții, spune Apostolul Pavel. Apostolul Pavel se uita la cel mai slab credincios, dacă ar fi să facem o ierarhizare după stilul nostru. Pavel se uita la cel mai slab credincios, da? Și îl vedea o făptură nouă. Îi vedea un viitor binecuvântat. Și toate acestea datorită lucrării desăvârșite a lui Hristos în viața noastră, dragii mei. Aceasta este partea verticală a mântuirii noastre, ca să zicem așa. Deci, Hristos ne-a mântuit și este această mântuire verticală care are de a face cu relația noastră cu Dumnezeu. Moartea lui Hristos are de a face cu restaurarea totală și desăvârșită a relației noastre cu Tatăl. Avem o poziție stabilă, fermă, neschimbabilă cu Tatăl. De ce este atât de important, dragii mei, lucrul acesta? Pentru că, așa cum am spus lecția trecută, neprihănirea lui Hristos este baza de pe care noi ne relaționăm cu Tatăl în toate aspectele vieții de credință. Ea este temelia rugăciunii. Când te rogi, când vii înaintea lui Dumnezeu, vii pe baza faptului că tu ești neprihănit în Hristos. Și zice Domnul Iisus, pe nici nu mai trebuie să rog pe Tatăl pentru voi, că Tatăl vă iubește. A zis, rugați-vă în numele meu, zice Domnul Iisus, pe baza meritelor mele și este clar, pentru că de aceea ne iubește Tatăl. Datorită meritelor lui Iisus, datorită lucrării lui răscumpărătoare în noi și așa mai departe. Dar el zice la un moment dat, nici nu mai trebuie să mă rog eu pentru voi, pentru că Tatăl vă iubește, pentru că ați crezut în mine, pentru că ați crezut în lucrarea mea răscumpărătoare. Este temelia autorității.
Noi avem autoritate pentru că suntem neprihăniți. Un om păcătos nu are autoritate. Nu are autoritate în fața diavolului, nu are autoritate în fața la nimic, dar un om neprihănit are autoritate. De ce? Pentru că diavolul nu are nimic în ea. Spune, Domnul Iisus spune, iată vine stăpânitorul lumii acestea, dar el nu are nimic în mine. Adică nu mă tem de el, pentru că el nu are nimic în mine. Eu sunt desăvârșit, eu sunt sfânt, fără prihană și el pe mine nu mă poate afecta, mie nu-mi poate face nimica. Dragii mei, diavolul nu are nimic în noi, adică în duhurile noastre răscumpărate și neprihănite. Și pe măsură ce noi creștem în relația noastră cu Dumnezeu și în cunoașterea Lui și creștem în această neprihănire practică, diavolul are tot mai puțin și în sufletul nostru. Este temelia moștenirii. Noi suntem moștenitori pentru că suntem copii de Dumnezeu, sfinți și fără prihană. Este temelia chemării în slujire. Dumnezeu ne-a chemat în slujire pentru că suntem copiii Lui neprihăniți. Dumnezeu nu-i cheamă pe păcătoși în slujire. El nu are nevoie ca cei din lume să vină să facă lucrarea lui Dumnezeu. Nici n-ar putea o face, pentru că este o lucrare supranaturală. Ai nevoie de Duhul Sfânt și de darurile Lui, de manifestarea Duhului în tine, ca să poți să faci lucrarea supranaturală a lui Dumnezeu. Înțelegeți? Toate aceste lucruri, dragii mei, se întâmplă de pe această platformă a neprihănirii lui Hristos în viața noastră. Și de aici vine îndrăzneala, dragii mei. Și îndrăzneala și nu avem nici timpul necesar și ar fi nevoie poate de un curs separat să vorbim despre îndrăzneala. Pentru că îndrăzneala nu e doar atâta, Doamne, am îndrăznit să vin înaintea Ta, Doamne, să-mi ierți păcatele, sau Doamne, am îndrăznit înaintea Ta să Te rog, Doamne, dacă e cu putință, Doamne, dacă... Nu asta. Nu asta e îndrăzneala. Vreau să vă dau un exemplu. Să zicem că ești un mic om de afaceri și îți vine o idee grozavă. O idee de o afacere care ar influența toată țara. Dar tu ești un mic om de afaceri și ți-ar trebui câteva milioane investiție, milioane de dolari investiție sau de euro investiții. N-ai nicio șansă, n-ai de unde să aduni banii ăștia, n-ai de unde să-i scoți. Dar tu ești prieten bun cu primul ministru. Îl cunoști bine și el te cunoaște bine. Și tu îndrăznești să te duci la el, îl suni și spui, uite, aș vrea să ne întâlnim. Și el zice, bineînțeles, ce mă bucur că ne mai putem vedea. Hai, te rog. Și te duci la el în birou și el spune, cu ce pot să te ajut? Și tu îndrăznești, pe baza relației tale cu omul acesta, tu îndrăznești să-i spui proiectul tău extraordinar de mare, deși tu nu ești un om de afaceri care să promiți mare lucru, da? Nu te-ai validat până acum, dar pentru că ai o relație cu primul ministru, îndrăznești să-i prezinți proiectul tău, să-i spui, uite, am nevoie de o investiție de câteva milioane. Și pentru că el te cunoaște și știe și are încredere în tine, el o să zică, ok, hai să o facem. Înțelegeți? Îndrăzneala înseamnă să apelezi la Dumnezeu, să intri în prezența Lui, să îi ceri lui Dumnezeu tot ce ai nevoie pentru tine, pentru lucrarea la care te-a chemat Dumnezeu. Îndrăzneala înseamnă să visezi lucruri mari pentru că tu ai o relație cu Dumnezeu. Îndrăzneala să crezi că Dumnezeu poate să facă cu tine lucruri și prin tine lucruri extraordinare pentru că toate acele gânduri care îți vin de la El, tu ai o relație cu El și El își finanțează gândurile pe care le pune în inima ta și așa mai departe. Aceasta e îndrăzneala, dragii mei. Ar fi mult de vorbit despre îndrăzneala. Eu cred că plinătatea Duhului Sfânt este tocmai această îndrăzneală. Și am mai multe versete care susțin lucrul acesta. A fi plin de Duhul Sfânt înseamnă să îndrăznești pentru că tu știi cine ești, pentru că știi ce putere e în tine, să acționezi pe baza cuvântului lui Dumnezeu, să acționezi prin credință. Aceasta este plinătatea Duhului Sfânt sau îndrăzneala. Îndrăzneala noastră se bazează pe caracterul neschimbător al lui Dumnezeu, care nu poate să mintă. Nu pe noi, nu pe meritele noastre, nu pe performanțele noastre. Îndrăzneala noastră se bazează pe caracterul desăvârșit al lui Dumnezeu. El este credincios promisiunilor sale. Dacă toți din jurul tău, toate circumstanțele, toate dovezile, toate autoritățile în domeniu, vorbesc toate în aceeași direcție, dar Dumnezeu spune altceva, eu voi crede ceea ce spune Dumnezeu și voi acționa pe baza a ceea ce spune El. De ce? Asta înseamnă eu am îndrăzneală. Exemplu, diagnosticul medicului. Medicul este o autoritate în domeniu. Te duci la medic, îți face investigație și el vine și îți dă un diagnostic și spune, uite, ai problema asta, dacă nu te tratezi, în câteva luni te-ai curățat.
Sau poate și mai grav, eu știu ce pot să spun. Și tu ai cuvântul lui Dumnezeu care spune, El îți vindecă toate boalele tale. Ai cuvântul lui Dumnezeu, ai promisiunea lui Dumnezeu. În rănile Lui am fost tămăduit. Vă veți pune mâinile peste bolnavi și bolnavii se vor sănătoși. Și atunci tu îndrăznești să crezi în vindecare, pentru că știi că Dumnezeu nu-și calcă promisiunile. El este credincios. Îndrăzneala de a porunci duhurilor necurate vine din aceeași neprihănire a lui Hristos în noi. Sunt atâția care se tem de duhuri. De ce se tem de duhuri? Pentru că zic, păi eu am păcătuit. Eu am greșit înaintea lui Dumnezeu. Și pentru că nu și-a spălat conștiința și are vinovăția asupra lui, nu îndrăznește. Domnul Iisus a spus despre Ioan Botezătorul, cel mai mare om născut din femeie, zice Domnul. Și totuși, cel mai mic în împărăția lui Dumnezeu este mai mare ca Ioan. Atât de mare este în ochii lui Dumnezeu un copil al lui Dumnezeu. Dacă e în ochii lui Dumnezeu așa, gândiți-vă cum e în ochii diavolului. Îndrăzneala de a visa lucruri mari cu Dumnezeu vine tot din această stare de neprihănire. Această stare de desăvârșire care vine din Iisus Hristos. Dumnezeu nu are planuri pentru păcătoși, decât mântuirea sau judecata. Pentru un om păcătos, Dumnezeu nu are planuri. Dumnezeu nu-i cheamă pe păcătoși. Auzi, hai să facem ceva împreună, să facem lucrări mari împreună. Nu, Dumnezeu nu are planuri pentru ei. Are un singur plan, să fii mântuit. Dacă nu, vei ajunge la judecată. De aceea, Dumnezeu are planuri pentru tine și trebuie să îndrăznești, să visezi lucruri mari. Trebuie să îndrăznești, să crezi că Dumnezeu va face prin tine acele lucruri care le pune pe inima ta sau îți vorbește în inima ta sau îți vorbește prin alții despre ele sau mai știu eu pe ce cale îți descoperă Dumnezeu aceste planuri. Nu te speria de gândurile mărețe care îți vin în minte. Gânduri care sunt mult mai mari decât. Ele sunt gândurile lui Dumnezeu pentru tine. Toate aceste lucrări mărețe pe care le-a pregătit Dumnezeu pentru tine să le faci au fost asigurate deja prin har și au fost asigurate și resursele de care ai nevoie ca să le poți împlini. Dragii mei, crucea se ocupă de tot acest balast al păcatului și îl îndepărtează din viața noastră, ca noi să putem sta sfinți și fără prihană înaintea lui Dumnezeu și să îndrăznim și să privim cu îndrăzneală înspre viitor, dragii mei. Acesta este aspectul crucii, care se ocupă de tot trecutul nostru, care se ocupă de tot ce ar fi putut împiedica relația noastră cu Tatăl. S-a ocupat Iisus Hristos de aceasta. De aceea noi trebuie să avem îndrăzneală, dragii. Și dacă am păcătuit, sângele lui Hristos ne curățește de orice păcat. Dacă am greșit, ne ridicăm și mergem mai departe. Dacă ai nevoie să-ți mărturisești păcatele, fă-o. Dacă ai nevoie să-ți plângi păcatul, fă-o, plângeți păcatul, dar ridică-te spălat de acolo. Ridică-te cu conștiința curată și nu mai lăsa vinovăția păcatului să apese asupra ta, ca să poți să îndrăznești la Dumnezeu. Dumnezeu e acolo pentru tine. Dacă Dumnezeu este pentru noi, cine va fi împotriva noastră? El care n-a cruțat nici chiar pe Fiul Său, ce l-a dat pentru noi toți. Cum nu ne va da împreună cu El toate lucrurile? Dar întrebarea se pune, vei îndrăzni tu? Dumnezeu s-a ocupat de tot ce ar putea opri această îndrăzneală în jertfa lui Hristos, în aspectul acesta al crucii, în ceea ce privește harul. M-am întins puțin cu partea aceasta și să vedem dacă reușim să terminăm în seara asta. Mai am încă material. Aspectul învierii. Prin moartea lui Hristos, viața noastră veche a fost spălată, a fost dusă în moarte, a fost rezolvată odată pentru totdeauna. Prin învierea lui Iisus ni s-a dat o viață nouă. Pavel se ocupă de lucrul acesta în Roman 6 și explică cu lux de amănunte lucrul acesta. Noi, prin botezul în moartea Lui, am murit, am fost îngropați împreună cu Hristos, spune Pavel acolo. Pentru că după cum Hristos a înviat din morți spre slava Tatălui, tot așa și noi să trăim o viață nouă. Aspectul acesta al harului referitor la învierea lui Hristos are de-a face cu această viață nouă. Eu am venit ca oile mele să aibă viață și să o aibă din belșug. Nașterea din nou provine din harul acesta al învierii. Când Hristos a înviat din morți, noi am înviat cu El făpturi noi, dragii. Roman 6:4, tocmai l-am menționat. Noi, deci, prin botezul în moartea Lui,
Am fost îngropați împreună cu El pentru că după cum Hristos a înviat din morți prin slava Tatălui, tot așa. Cum? Cum a înviat Hristos și noi să trăim o viață nouă. Aș vrea să ne gândim puțin la înviere. Dacă pe pământ oamenii au fost surzi și orbi la învierea lui Iisus, ucenicii abia dacă au întrezărit-o, o fărâmă de speranță. Dacă Maria a primit cu multă timiditate învierea lui Hristos, în schimb cerul a fost într-un entuziasm, într-un clocot de bucurie și de uimire cum nu a fost niciodată în istoria lumii create. Aș vrea să vă gândiți la un stadion cu 20.000 de locuri, la finala Cupei Campionilor, când s-a terminat la egalitate și se stabilește echipa câștigătoare prin lovituri de la 11 metri. Acum gândiți-vă cum a strigat cerul când a înviat Iisus Hristos victorios asupra a tot ce am discutat în prima parte a lecției, asupra întregului efect al păcatului. Și s-a ridicat victorios, călcând peste moarte și aducând viață nouă. Dar acesta este harul învierii. Efeseni 2:5, cu toate că eram morți în greșelile noastre, ne-a dus la viață împreună cu Hristos. Prin har suntem mântuiți. Coloseni 2:13, pe voi care erați morți în greșelile voastre și în firea voastră pământească, netăiată împrejur, Dumnezeu v-a adus la viață împreună cu El. Da? Acesta este harul învierii. După ce ne-a iertat toate greșelile, harul crucii sau harul răstignirii. Observați cum Apostolul Pavel îmbină ambele aspecte ale harului aici. V-a adus la viață împreună cu El, este harul învierii, după ce ne-a iertat toate greșelile. Harul răstignirii, harul crucii. Dragii mei, primim putere prin învierea lui Iisus Hristos. Și aș vrea să mergem în Efeseni, capitolul 1, de la 19 la 21. Haideți să deschidem la Efeseni, capitolul 1. Apostolul Pavel vorbește până aici, vorbește despre poziția noastră în Hristos. În El am fost răscumpărați, în El am fost înfiați, în El am primit iertarea păcatelor, în El și el continuă expresia aceasta, în el, adică arată ce s-a întâmplat cu omul păcătos care a primit iertare, care prin credința în Hristos a intrat în Hristos, s-a unit cu Hristos. Și apoi Pavel, de la versetul 17, el se roagă. Și nu se roagă, dragii mei, ca cel credincios să mai primească ceva, ca cei frații din Efes să mai primească ceva de la Dumnezeu. Pentru că el spune, voi aveți totul de plin în ea. Dar pentru ce se roagă Pavel? Spune, mă rog ca Dumnezeul Domnului nostru Iisus Hristos, Tatăl Slavei, să vă dea un duh de înțelepciune și de descoperire în cunoașterea Lui, și să vă lumineze ochii inimii ca să pricepeți, 1. Nădejdea chemării Lui, care este noua noastră identitate în Hristos. Am fost chemați să fim copii de Dumnezeu sfinți și fără prihană. Apoi, care este bogăția slavei moștenirii Lui în sfinți, da, moștenirea noastră. Și 3. Care este față de noi credincioși nemărginita mărime a puterii sale după lucrarea puterii tăriei Lui, puterea și autoritatea care este în noi. Da? El se roagă pentru identitate, moștenire, autoritate. Dar ce se roagă? Să mai primim că nu avem destul? Nu. Se roagă să ni se deschidă ochii să putem înțelege. Dacă noi am înțelege cu adevărat cine suntem în Hristos, ce statut special avem, ce putere a pus Dumnezeu în noi, lumea asta ar fi altfel, dragii mei. Biserica primară a înțeles lucrul acesta și au întors lumea asta cu sus în jos. Și în câțiva ani de zile lumea s-a umplut de creștini. Pentru că ei au înțeles aceste lucruri și Pavel se ruga pentru ei să le priceapă. Deci primim putere prin învierea lui Iisus Hristos și autoritate. Efeseni 2, 6-7 spune, El ne-a înviat împreună și ne-a pus să ședem împreună în locurile cerești în Hristos Iisus, ca să arate în veacurile viitoare nemărginita bogăție a harului Său, în bunătatea Lui față de noi în Hristos Iisus. El ne-a înviat ca să-și arate în noi nemărginita bogăție a harului Său. Este harul învierii. Este harul care aduce putere, care aduce viață, care aduce vitalitate, care aduce tot ce-i frumos, tot ce are Dumnezeu mai bun pentru noi, pentru viitorul nostru, pentru lucrarea noastră și așa mai departe. Pavel spune apoi în Filipeni 3:10 ca să cunosc pe El și puterea învierii sale
harul învierii și să împărtășesc suferințele lui și să mă fac asemenea cu moartea lui, harul crucii. Adică să mă identific cu el în moarte, pentru că am murit împreună cu el și am înviat la o viață nouă, dar mă identific cu el în moarte și trecutul meu este rezolvat. Să mă identific cu suferințele lui, pentru ca să fiu vindecat, să fiu răscumpărat. Este harul crucii. Dar el spune și să-l cunosc pe el și puterea învierii sale, harul învierii. Dragii mei, am primit har pentru a face toate lucrurile pe care Dumnezeu ne-a chemat să le facem. Această putere ne permite să facem ceea ce n-am putea face niciodată cu forța noastră proprie. Din păcate, atât de mult facem tot ceea ce facem prin puterea noastră. Facem prin abilitățile noastre și nu prin harul și prin puterea lui Dumnezeu. Pavel îl sfătuia pe Timotei și spunea: întărește-te în harul care este în Hristos, consolidează-te, ca să străiești viața prin har. Iar Petru ne sfătuiește: puneți-vă toată nădejdea în harul care vă este adus la revelarea lui, la descoperirea, la cunoașterea lui, la înțelegerea lui. 2 Corinteni 12:9 spune apostolul Pavel: dar el mi-a spus, harul meu îți este îndeajuns, căci puterea mea este făcută desăvârșită în slăbiciune. Deci mă voi lăuda mult mai bucuros cu slăbiciunile mele, pentru ca puterea lui Hristos să rămână în mine. Aici este, dragii mei, vorba despre cele două aspecte: a trăirii prin puterea mea personală sau a trăirii prin puterea lui Dumnezeu. Și el spune: în slăbiciune își face efect harul. Ce înseamnă asta? Atunci când recunoști că nu poți prin tine însuți. Atunci când recunoști că nu ești capabil să faci voia lui Dumnezeu prin puterea ta, prin resursele tale, prin înțelepciunea ta, prin perseverența ta și așa mai departe, ci ai nevoie de har. De aceea spunea Pavel: pot totul în Hristos, care mă întărește. De ce? Pentru că în el este harul. Harul învierii, dragii mei, vorbește despre relația noastră orizontală cu lumea din jurul nostru. Avem har prin înviere pentru a iubi pe ceilalți, pentru a-i sluji pe ceilalți, pentru a ierta pe ceilalți, pentru a fi Isus tuturor celor din jurul nostru. Avem harul acesta, să fim Isus pentru toți cei din jurul nostru. Aceasta nu se poate face prin puterea cărnii, dragii mei, sau prin efortul de sine, prin puterea învierii lui Hristos în noi. Un lucru foarte important: avem puterea învierii pentru a umbla liber de păcat. Dumnezeu nu ne-a dat har să putem păcătui și nu să ne simțim nevinovați pentru asta. Este atât de fals. Există o învățătură foarte greșită, eretică, care circulă foarte mult în America și care a venit și la noi. Chiar am întâlnit persoane afectate de învățătura asta. Ea se numește în engleză Hyper Grace sau super harul. Și învățătura asta este o învățătură universalistă, care spune că harul lui Dumnezeu acoperă păcatele lumii întregi, și asta e adevărat până aici, dar ei spun că oamenii nu mai trebuie să facă nimica, și cei care cred în Isus și care nu cred în Isus, în cele din urmă, toți vor fi iertați, pentru că Hristos a murit pentru toți. Ori Biblia nu spune așa. El a murit pentru toți, dar numai cei ce cred în El și primesc harul sunt mântuiți, dragii mei. Apoi, Hyper Grace, învățătura aceasta, spune pentru credincios că el de acum poate să trăiască oricum, că păcatul nu-l afectează și nu contează cum își trăiește viața, sângele lui Isus acoperă totul. Observați că ei folosesc niște expresii biblice acolo. Da, păcatul nu mai afectează relația lui Dumnezeu cu noi, tocmai am spus-o, dar ne afectează relația noastră cu Dumnezeu. Pavel spune: ce seamănă omul, aceea va și secera. Dar păcatul nu te va lăsa să intri în prezența lui Dumnezeu. Înțelegeți? Deci învățătura aceasta este foarte greșită, pentru că Dumnezeu nu ne-a dat har să putem păcătui și să nu ne mustre conștiința și să mergem: eu sunt hyper credincios, eu mă cred în harul lui Dumnezeu, pot să fac ce vreau, pot să-mi trăiesc viața în păcat, că Dumnezeu iartă, că Dumnezeu e bun, că nu mă afectează, așa mai departe. Nu, dragii mei. Am spus că harul lui Dumnezeu înseamnă putere. Și înseamnă putere să nu mai păcătui. Harul lui Dumnezeu care a fost arătat pentru toți oamenii ne învață să o rupem cu păgânătate și cu poftele lumești și să trăim în viața de acum cu cumpătare, dreptate și evlavie.
El ne-a dat har pentru a ne împuternici la o umblare supranaturală care îi place lui Dumnezeu și care împlinește scopurile lui Dumnezeu pe pământ cu viața noastră. Romani 6:14, căci păcatul nu va stăpâni asupra voastră, deoarece nu sunteți sub lege, ci sub har. Adică nu mai ești pe cont propriu, nu mai ești singur în lupta asta cu păcatul. Ai puterea învierii lui Hristos în tine. Și atunci când tu te încrezi în puterea aceasta și folosești puterea aceasta, tu poți să trăiești o viață de biruință și să nu păcătuiești. Apoi avem harul învierii pentru a rodi. Ioan 15:5 spune, eu sunt vița, voi sunteți mlădițele. Cine rămâne în mine și în cine rămân eu, aduce multă roadă, căci despărțiți de mine nu puteți face nimic. Harul, dragii mei, este seva care curge din el spre noi, ca să rodim. Sau este seva care curge din Hristos, prin noi, în afară. Este harul care ne ajută să rodim. Da? Domnul Iisus spune, v-am rânduit să aduceți roadă și roada voastră să rămână. Și acum spune Pavel în Galateni 5, roada Duhului. Observați că nu e roada noastră, este roada Duhului, este din har. Este dragostea, bucuria, pacea, răbdarea, bunătatea, credincioșia, blândețea, înfrânarea. Împotriva acestor lucruri nu este lege. Ni s-a oferit har prin înviere pentru a umbla în dragoste, în bucurie, pace, răbdare, bunătate, credincioșie, blândețe, stăpânire de sine. Tu poți să umbli în dragoste pentru că ai roada Duhului în tine, dar este o alegere. Alegi să iubești sau alegi să urăști pe cel care te-a supărat? Alegi să ierți, care este o dovadă de iubire, sau alegi să urăști? Tu poți să ierți, tu poți să iubești. Atâția oameni au spus, ani de zile, nu pot să iert, nu pot să iert. Și când au fost confruntați mai puternic cu problema aceasta a neiertării, și când li s-a spus, ba da, poți să ierți, Dumnezeu îți dă putere să ierți. Au hotărât să ierte și au iertat. Și problema nerezolvată ani de zile s-a rezolvat așa, în câteva minute. De ce? Pentru că avem în noi puterea de a trăi o viață sfântă. Avem în noi roada Duhului. 2 Corinteni 1:12 spune, lauda noastră este mărturia pe care ne-o dă cugetul nostru, că ne-am purtat în lume și mai ales față de voi cu o sfințenie și curăție de inimă date de Dumnezeu, bizuindu-ne nu pe o înțelepciune lumească, ci pe harul lui Dumnezeu. Observați ce zice Pavel. Purtarea noastră față de voi și față de lume a fost o purtare cu sfințenie și cu curăție de inimă, dar care vin de la Dumnezeu, nu din înțelepciunea noastră, ci din harul său. Observați că avem har să trăim o viață sfântă, avem har să rodim, dragii mei. Avem har să ne raportăm la cei din jurul nostru plin de dragoste, de bunătate. Avem har să le facem bine oamenilor. Avem har. Apoi, harul învierii nu te va face să fii pasiv. Dumnezeu ne-a dat harul de a nu face nimic. N-am găsit în Scriptură harul ăsta. Ne-a dat har să fii activ și productiv în împlinirea planului și scopului lui Dumnezeu pentru viața ta. Uitați ce zice Pavel. Prin harul lui Dumnezeu sunt ce sunt. Și harul lui față de mine n-a fost zadarnic. Ba încă am lucrat mai mult decât toți. Totuși, nu eu, ci harul lui Dumnezeu care este în mine. Ai primit har să poți să slujești. Ai primit har să poți să fii plin de pasiune pentru Dumnezeu. Ai primit har. Și Apostolul Pavel spune, am lucrat mai mult ca toți. Dar nu pentru că eu sunt mai macho, că sunt mai grozav decât toți. Nu, ci pentru că eu am înțeles mai mult harul decât ceilalți. Am înțeles că am în mine harul acesta și puterea aceasta de a lucra pentru Dumnezeu cu pasiune, cu hărnicie, cu credincioșie. 2 Corinteni 9:8. Și Dumnezeu poate să vă umple cu orice har, pentru că având totdeauna în toate lucrurile din destul să prisosiți în orice faptă bună. Aici contextul acesta se referă la dărnicie, dragii mei, și la bani, la lucruri materiale. Dumnezeu poate să vă umplă cu orice har. Harul înseamnă și binecuvântare materială. Dacă ești descurcăreț, în ghilimele, și știi să faci bani și știi să aduni lucruri și știi să... Este harul lui Dumnezeu. Este harul lui Dumnezeu. Dumnezeu ți-a dat harul acesta ca să ai întotdeauna în toate lucruri din destul și să prisosești. Observați că Dumnezeu nu-ți dă har să ai din destul. Punct. Și să ai
și să ai din destul. Nu, dragii mei, Biblia spune să ai destul, nu să ai peste cât ai nevoie, ci să prisosești. Ce vine peste este sămânța de sămânat. Înțelegeți? Tot în pasajul acesta spune Pavel, cel ce dă pâine pentru hrană și sămânță pentru semănat. Este harul lui Dumnezeu să-ți dea tot acest întreg, dar este responsabilitatea ta ca din acest întreg să iei pâinea pentru hrană, care înseamnă acoperirea nevoilor tale, și apoi să lași sămânța de semănat, care înseamnă să împarți cu alții. Dumnezeu ți-a dat har din belșug. Vrea să te gândești la bunurile tale materiale, la banii tăi, la tot ce ai tu în felul acesta. Ele reprezintă harul lui Dumnezeu pentru viața ta, dar Dumnezeu îți cere să fii responsabil și să ții pâinea pentru tine și să dai sămânța, să o împarți cu alții. Dacă îți vei mânca sămânța, s-ar putea ca anul viitor să nu mai ai har. Acesta este Apostolul Pavel spune în Romani 12, aș vrea să mă duc acolo să citesc în încheiere versetul acesta și apoi mai am încă un gând. Romani 12, spune Pavel așa, versetul 3, prin harul care mi-a fost dat, eu spun fiecăruia din voi să nu aibă despre sine o părere mai înaltă decât se cuvine, ci să aibă simțiri cumpătate despre sine, potrivit cu măsura de credință pe care a împărțit-o Dumnezeu fiecăruia. Căci după cum într-un trup avem mai multe mădulare și mădularele nu au toate aceeași slujbă, tot așa și noi care suntem mulți alcătuim un singur trup în Hristos, dar fiecare în parte suntem mădulare unii altora. Deoarece avem felurite daruri după harul care ne-a fost dat. Aici Pavel enumeră o listă cu darurile spirituale, este o altă listă diferită de cea din 1 Corinteni 12. Singurul dar comun este prorocia. Dar el spune, avem felurite daruri după harul care ne-a fost acordat. Darurile Duhului Sfânt sau manifestarea Duhului în tine este harul lui Dumnezeu, dragii mei. Nu poți să te lauzi că tu ești mai special, că ai darul cu tare, că ai darul cu tare. Este harul lui Dumnezeu. Înțelegeți? În concluzie, pentru că încheiem aici această serie despre har, Isaia spune în Isaia capitolul 5, vorbește Dumnezeu acolo despre via lui. Și Dumnezeu spune, mi-am sădit o vie și am pregătit-o așa, și am pregătit-o așa, și am pus vițele cele mai alese și așa. Și când m-am dus să culeg strugurii, ea a făcut struguri sălbatici. Și Dumnezeu îmi pune o întrebare. Ce aș mai fi putut face viei mele și nu i-am făcut? Ce ar mai fi putut face Dumnezeu bisericii și nu i-a făcut? De ce rodim așa de puțin când am primit așa de mult har? De ce trăim așa de puțin prin har? De ce manifestăm așa de puțin harul lui Dumnezeu când Dumnezeu ne-a dat așa de mult har? Dragii mei, vreau să vă las cu această întrebare. Și aș vrea să fie o cercetare pentru noi în încheierea acestei serii despre har. Dumnezeu ne-a dat har după har și noi încă mai trăim săraci. Noi încă mai suntem niște cerșetori. Noi încă ne mai plângem că nu avem putere. Noi ne mai plângem că nu avem resurse. Nu, dragii mei, nu-i lipsa de putere, nu-i lipsa de resurse, nu. Este lipsa de cunoaștere și de credință. Este lipsa de cunoaștere. Poporul meu pierde din lipsă de cunoștință cu tot harul lângă el. Ca și Agar, care plângea și se bocea înaintea lui Dumnezeu că moare de sete și izvorul era lângă ea.
Așa suntem noi, ca și Agar. Agar este simbolul necredinței acolo. Și murim de foame și ne zbatem și trăim în slăbiciune, trăim în sărăcie spirituală cu fluviul lângă noi. Cine crede în mine, din inima lui vor curge râul de apă vie. Nu lângă noi, în noi. Fluviul în tine mor de sete. Pentru că nu cunoști harul. Pentru că nu cunoști cuvântul lui Dumnezeu. Evrei 2:3 spune, cum vom scăpa noi dacă stăm nepăsători față de o mântuire așa de mare? Și Pavel se referă aici, sau cine a fost autorul, la creștini care părăseau credința în Hristos. Dar cu cât suntem noi mai buni decât cei creștini, dacă având tot harul lui Dumnezeu în viața noastră, nu-l folosim și nu trăim prin ea. Dragii mei, ca să nu se mai întâmple asta, ca să nu... și Pavel vorbește undeva despre a zădărnici harul lui Dumnezeu. Ca să nu mai zădărnicim harul lui Dumnezeu. Ca să nu mai rămână acolo harul lui Dumnezeu și să stea nefolosit. Am dorit ca în următoarele lecții să învățăm despre credința care este cea care ia harul, cea care primește harul, cea care folosește harul. Și ne rugăm ca Domnul să binecuvinteze și lecțiile următoare, dar slavă Domnului pentru harul Său. Și vreau să închei printr-o rugăciune scurtă. Îți mulțumim, Doamne, pentru tot harul care ne l-ai dat în Iisus Hristos. Îți mulțumim, Doamne, că suntem așa de bogați în har. Doamne, deschide-ne ochii ca să putem pricepe, să putem înțelege cât har ne-ai dat, să putem înțelege cât har ai pus la dispoziția noastră, să putem înțelege câte resurse extraordinare ai pus pe numele nostru, le-ai pus în contul nostru. Ca, Doamne, învățând apoi despre credință, să putem să accesăm tot harul și să trăim prin har, și să trăim în binecuvântare, să fim o binecuvântare pentru alții și să îndrăznim să facem lucruri mari cu Tine, pentru că Tu ne-ai dat har, nu doar pentru lucruri mărunte, nu doar să supraviețuim, nu doar să ne târâm în lumea aceasta. Ne-ai dat har să trăim din abundență, ne-ai dat har ca să domnim în viață. Deschide-ne ochii și binecuvântă-ne, Doamne, cu înțelepciunea Ta. Amin.